Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru marți, 30 iunie, lună plină în Capricorn, ziua în care și Jupiter începe mersul în Leu. Este o zi cu multe evenimente. Bineînțeles, luna plină se simte de luni, ea se simte și toată ziua de marți și se va simți și miercuri aproximativ toată ziua. Ea se petrece la grad exact noaptea de luni spre marți, da? Undeva la ora 2:56, ora României. Acum, este o lună plină foarte puternică, o lună plină care ne trezește la realitate, este o lună plină foarte bună pentru purificare, pentru eliberare, pentru a rezolva tot felul de lucruri încurcate și mai mult decât atât poate să fie și o lună plină care vine acolo cu un sfârșit extrem de puternic. Da? Eu cred că are legătură și cu banii, cred că are legătură și cu niște proiecte de viitor, ceva ce se închide, ceva ce se finalizează, însă știu eu, poate să fie și o lună plină care aduce așa ca un roller coaster în viața fiecăruia din punct de vedere emoțional sau poate să aducă un șir de evenimente care să mai agite spiritele, dar eu cred că în egală măsură poate să fie și o lună plină eliberatoare. Intrarea lui Jupiter în Leu chiar pe 30 iunie, să știți că dă startul unei perioade mai diferite, așa, în care ni se cere să ne concentrăm mult pe strălucirea noastră interioară, pe autenticitatea noastră, să ne folosim talentele, să le punem în sprijinul celorlalți, da? Și e despre a împărtăși, da? E despre a ne bucura de viață, despre a lucra cu acel copil interior și, de ce nu, ni se cere să ne mai și bucurăm de viață ca niște copilași, da? Nu doar să vedem totul foarte rigid în jurul nostru, deși, repet, luna plină din Capricorn vine cu foarte mare rigiditate, dar vine și cu niște eliberări foarte puternice. Da? E ca și cum în sfârșit se finalizează un proiect, un contract mare, e ca și cum în sfârșit reușim să primim o veste eliberatoare, chiar dacă părerea mea este că, repet, trecem dintr-o lună de turn într-o lună de stea, deci pot fi evenimente care să perturbe puțin ordinea. Plus că Mercur, repet, e în mers aparent retrograd în Rac, ziua de marți este ziua lui Marte. Marte e prin Gemeni, proaspăt intrat într-o conjuncție cu Uranus, da? Și în quadratură pe la noduri, deci mai mult decât atât, eu zic că poate să fie și acel moment în care ne ambiționăm și spunem, uite, rezolvăm două lucruri deodată, poate să fie și acel moment în care avem curajul necesar să spunem, să mergem, să ne interesăm, să comunicăm. Uite, suntem în Împărăteasa și Nebunul, deci o zi cu vești surprize legate de sfera financiară, legate de confortul nostru și energia generală totuși este soarele, deci eu zic că vine cu multe clarificări, doar că trebuie să fim puțin atenți pe orgolii și pe dorința aceasta de a străluci în exces, de a eclipsa pe ceilalți. Aici trebuie să fim atenți pentru că fiecare are frumusețea sa. Dar poate să fie și o zi cu multe rezolvări, decizii ciudate care se iau în general la nivel de șefi, la nivel de stat și așa mai departe. Repet, cred că ziua de marți vine cu o încărcătură energetică extraordinar de mare pentru toată lumea. Bineînțeles, pentru fiecare zodie în parte, luna plină aduce ceva diferit și o să discutăm în aplicația mea ce se întâmplă pentru fiecare semn zodiacal în parte. Uite, avem aici așa, din oracol a ieșit balena, a te îngrijora pentru nimic, iar apoi avem un lanț de evenimente care îți poate impacta viața. Și aici avem așa un picior care spune să pășești într-o nouă experiență. Da, este o perioadă în care reușim acolo să rezolvăm tot felul de lucruri încurcate în viața noastră, dar, repet, totuși este o lună plină destul de tensionată. Da? Saturn e și el implicat, guvernatorul ascendentului atunci când se produce luna plină este în Gemeni, acolo e Uranus, acolo e Marte, plus că guvernatorul Gemenilor este Mercur, care e mers aparent retrograd. Da? Și din acest motiv cred eu că este o lună plină cu un impact foarte puternic, da, asupra fiecăruia și ni se cere, repet, să ne informăm cu atenție. Să ne informăm cu atenție. Cine știe, acum pot veni tot felul de situații de prin trecut pe care nu le-am rezolvat la timp și acum aș găsesc rezolvarea. Hai să vedem și un mesaj din tarotul meu.
o persoană plăcută și o ceartă. Da, așa cum spuneam, să știți că nu e o zi foarte liniștită, există și risc de ceartă la un moment dat. Bun, cam atât, dragilor, în mare parte. Vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie, așa că vă invit cu drag pe aplicația mea să vedeți ce anume se întâmplă. O puteți descărca din primul comentariu în funcție de telefonul pe care îl aveți. Stați aproape că vă pregătim surprize frumoase. Urmează să introducem și acele funcții despre care vorbeam eu, că puteți să dați like, puteți să mergeți direct la zodia voastră, așa că vă aștept cu mare, mare drag pe aplicație. Vă mulțumesc tuturor celor care mă urmăriți, tuturor celor care îmi sunteți alături și vă invit neapărat să vedeți ce se întâmplă cu această lună plină, pentru că are un impact extrem de puternic pentru toată lumea și pentru fiecare zodie în parte este diferit. Vă iubesc, vă îmbrățișez și ne vedem pe aplicație.